the Jack Refix. Eu sunt Mihai și astăzi am revenit cu un nou episod de Clash Royale. Ce pot să vă zic? Am intrat în Arena 8 și asta e destul de bine. Aș vrea să deschid doar acest minunat Magical Chest de Arena 8, fiindcă e gratis și nu o să joc niciun meci, fiindcă am de învățat pentru la simulări și astea și nu știu, cred că o să mai postez sau o să fac un live, cred că vineri sau în weekend, probabil. Așa că hai să trecem la treabă, să vedem cine pică. Ok. 623 de gold, 4 elixir, collector, 4 fireball, 5 mini P.K., 6 tombstone, 73 fire spirit, rage și s-ar putea să fie legendară. Deci dacă e legendară, e bine. Doamne ajută, ce-o fi, o fi. Da, fraților, deci legendară! E legendară, mă! Care îl mai aveam? Este, mă! Uitați aici! Uite aici, Electro! Electro! Bine, mă! Bine, mă! Bun, fraților, deci eu am fost Mihai și ne vom revedea data viitoare cu un nou episod. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Pa, pa!